Azi am pentru voi o prăjitură fără coacere delicioasă care se pregătește într-un mod foarte ușor și rapid. Este vorba despre prăjitura Doboș cu biscuiți și cremă fiartă de ciocolată. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu pregătirea cremei și pentru aceasta avem nevoie de 3 ouă pe care le vom bate cu un praf de sare, după care le vom pune într-o crăticioară, pentru că aici vom pregăti crema. Peste ele adăugăm 10 linguri de zahăr sau 150 de grame și o linguriță de esență de vanilie sau rom. Eu am folosit de rom. Amestecăm foarte bine pentru a încorpora zahărul, apoi adăugăm 5 linguri de făină sau 50 de grame. Punem de asemenea și 2 linguri cu vârf de cacao sau 20 de grame și puțin lapte din cantitatea totală, adică 500 de ml sau 2 pahare foarte pline. După ce am amestecat foarte bine toate ingredientele și ne-am asigurat că nu au rămas cocoloașe, putem să adăugăm și restul de lapte, îl încorporăm, iar apoi punem crăticioara la foc și vom fierbe crema până când se va îngroșa, timp de aproximativ 10-12 minute. Amestecăm continuu cutelul pentru ca aceasta să nu se lipească de fundul crăticioarei. Apoi, după ce s-a îngroșat, o dăm deoparte de pe foc, o lăsăm la temperatura camerei, acoperită cu folie alimentară lipită de suprafața cremei, timp de aproximativ jumătate de oră sau până când se va mai răci puțin. După care o amestecăm puțin cutelul și adăugăm 100 de grame de ciocolată. Eu am folosit ciocolată neagră, din aceea cu mai multă cacao. O încorporăm, o lăsăm puțin pentru ca aceasta să se topească și în continuare adăugăm și 200 de grame de unt la temperatura camerei, pe care îl încorporăm tot așa cutelul. Așa arată crema la final, după cum vedeți este ușor moale, dar ea se va întări când prăjitura se va răci complet. Tapetăm o tavă cu folie alimentară, eu am folosit o formă de cozonaci și începem să asamblăm prăjitura. Eu am însiropat biscuiții cu un sirop de la un compot de cireșe, însă îi puteți însiropa și cu lapte în care puteți adăuga 1-2 linguri de zahăr. După ce am așezat primul strat de biscuiți, punem un strat generos de cremă și îl întindem bine pe toată suprafața, apoi punem încă un strat de biscuiți însiropați și din nou cremă. Facem același lucru până când vom avea 7 straturi de biscuiți și 6 straturi de cremă. Când am asamblat prăjitura pe jumătate, putem să introducem pe margini un rând de biscuiți însiropați, pentru că așa va ieși foarte bine închisă prăjitura, se va menține și crema la interior. Apoi acoperim prăjitura cu folie alimentară de pe margini. Ați văzut că eu am tăiat-o un pic mai mare pentru a o putea acoperi. O punem la frigider pentru cel puțin 2 ore, pentru ca ea să se răcească foarte bine. Și înainte de a scoate prăjitura de la frigider, pregătim glazura cu 150 de grame de ciocolată și 100 de ml de frișcă, pe care o punem la cuptorul cu microunde sau pe baie de aburi. La cuptorul cu microunde o topim în reprize de 30 de secunde. Pe baie de aburi amestecăm în continuu până când vom forma glazura. Așa trebuie să arate ea la final, după cum vedeți are o culoare foarte plăcută și este moale. Acum putem scoate prăjitura de la frigider, dăm folie alimentară deoparte, punem platoul în care vom servi prăjitura pe deasupra și o întoarcem invers. Apoi putem să scoatem foarte ușor forma și de asemenea și folia alimentară de la bază. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. Acum putem să punem pe deasupra și glazura, care între timp s-a și răcit. O întindem bine pe toată suprafața și pe părțile laterale. Îmbrăcăm prăjitura în totalitate cu glazură, exact așa cum puteți să vedeți și pe imagine. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți această rețetă. La final puteți să o decorați după gust cu nuci măcinate sau fructe de sezon. Eu am folosit câteva felii de căpșuni și așa arată prăjitura și în secțiune. Trebuie să vă spun că are un gust extraordinar de plăcut și după cum ați văzut se pregătește într-un mod foarte ușor. Dragilor, dacă v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri și totodată să o și apreciați. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!